afectate de această criză, mai ales întreprinderile care nu au reușit să fie flexibile, să se digitalizeze, să adopte inovații în procesele lor de producție. Pentru ele a fost un șoc și noi am încercat, prin acest proiect, de fapt, am încercat, în primul rând, să le oferim un mic colaț de salvare, prin activitățile noastre, prin activitățile de instruire, prin activitățile de informare și, desigur, prin produsul final Mega Wow, pe care noi l-am dezvoltat cu Vecislav împreună, aplicația mobilă Crossnistru. În primul rând vreau să spun că acest proiect a fost implementat în cadrul programului Uniunii Europene Măsuri de promovare a încrederii, implementat de PNUD Moldova, și mulțumesc mult Elenei Capac pentru tot suportul oferit de-a lungul la toată perioada aceasta de 6 luni. A fost o conlucrare minunată. La fel, în ceea ce ține de context și cum noi am dezvoltat acest proiect, un pic mi-e greu să vorbesc de pe loc, de obicei vorbesc din picioare și mai râd din mâini, da. Deci cu privire la context, cred că nu este o surpriză că 98% dintre toate afacerile din Republica Moldova sunt IMM-uri, întreprinderi mici și mijlocii. Ele aduc cea mai mare valoare la produsul intern brut al țării. Ele sunt de fapt coloana vertebrală. Și pe ele trebuie să le susținem atunci când scriem proiecte și finanțăm proiecte. Sectorul turismului este unul din cele mai importante sectoare la noi în țară, mai ales în ultimul timp a început să se dezvolte foarte așa ritmat, aș spune. Și el totodată este unul care a fost unul din cele mai afectate sectoare, odată cu COVID-ul, cu crizele care au urmat, cu criza financiară în urma războiului din Ucraina, criza energetică. Deci, practic, prin acest proiect noi nu ne-am propus la început să adresăm aceste crize, dar am ajuns până la urmă să luăm toate crizele la un loc și să încercăm să oferim suport integrat întreprinderilor beneficiare. Deci, la nivel național, integrarea proceselor inovaționale în activitatea întreprinderilor este scăzută. Conform statisticilor, doar 19% din întreprinderi folosesc inovații în procesele de producție. Și conform studiilor Băncii Mondiale, se știe că acele întreprinderi care au implementat inovații în activitatea lor, după ce a început perioada asta de COVID, ele au trecut mult mai ușor pe toată perioada. Nu au avut pierderi mari și astfel au fost flexibile ca să treacă mai ușor de această provocare.